Astăzi voi arăta cum leg eu banda de latex pe cărlig. Am aici un cărlig numărul 12, un fir textil și o bandă de silicon. Puteți folosi și benzi de latex. Avem nevoie de un fir textil cât mai moale. Facem o buclă simplă, un nod, pe care nu îl strângem. Exact așa. Băgăm banda siliconică sau de latex pe fir. Exact așa. Mare grijă ca banda siliconică să nu treacă de acest nod. Mare atenție, deci dacă firul iese pe sub nod, pe aici, îl băgăm tot pe dedesubt, înapoi. Acest nod se numește nodul Rapala. Da? Deci iese pe sus, prin partea stângă. Aceasta e mâna mea stângă. Dăm firul pe dedesubt o dată, de 2 ori. Atât. Și îl băgăm înapoi prin mijlocul nodului. Strângem bine. E foarte important să faceți fix așa. Da? Acum avem o buclă la banda siliconică. Una destul de mare momentan. Dar avantajul acestui nod este că este foarte puternic și putem strânge această buclă. Mai întâi strângem bine nodul. Vedeți, e foarte puternic, nu se desface. Și când tragem mai puternic de această codiță, bucla se va face mai mică. Eu trag cu dinții. Exact așa. Tragem puțin de buclă să ne asigurăm că e tot în regulă și că va rămâne așa de mică. Da? E perfect. Tăiem surplusul foarte scurt ca să nu ne încurce. Și acum avem banda pe firul textil. Tăiem la ochi undeva între 15 și 20 cm. Cam așa. Cât să ne ajungă să facem nodul pe cărlig. Luăm cărligul. Okay. Băgăm firul textil din spate către față. Exact așa. Da? Puteți observa? Ok. Exact așa. Distanța o las cam așa. Să știți că nodul, când se strânge, bucla o să coboare mai jos decât o lăsați voi. Așa îmi place mie. Începem să matisăm din partea opusă sudurii cărligului, din câte puteți observa. Așa. Partea asta. Spiră lângă spiră.
cât mai strânse. Mie îmi place să matisez în așa fel încât să trec puțin de tot de vârful cârligului. Cam așa. De 2 ori înapoi. Iar acum băgăm firul din spate către față. Exact așa. Da, puteți observa. Din spate către față, foarte important. Ținem aici firul ca să nu treacă pe sub cârlig. Uitați așa. Da? Deci așa trebuie să arate. Și când strângem, se mai trage puțin în jos. Din câte puteți observa. Și eu exact așa vreau să arate. Pentru mine așa e perfect. Apoi măsurăm distanța pe care o vrem. Lungimea pe care o vrem. Eu vreau cam 8 cm. Ținem bine firul. 8. Okay. Dăm firul în două. Aici o să fie vârful buclei. Dăm peste deget. Eu pentru firul textil prefer să fac bucla dublă. Băgăm nodul dublu. Băgăm o dată prin buclă. Și a doua oară prin buclă. Ținem bine. Aveți grijă să nu vă înțepați. Ținem bine de cârlig. Tragem. Mereu aveți grijă ca banda siliconică să fie pe spatele cârligului, nu pe față. Să arate exact așa. Da? Asta e prezentarea. Tăiem acest surplus de la bucla dublă, de la nodul dublu. Așa. Și acesta e rigul final. Cu bandă. În câte puteți observa, are exact 8 cm cât ne-am dorit. Sper că v-a fost de ajutor. Aici puteți pune orice after, de formă, cu forma de butoiaș sau orice altceva credeți că ar sta în această bandă. Flotant sau nu, puteți pune momeală vie, râme viermi. Este un rig foarte versatil. Puteți folosi la metod feeder, la coșuleț, la momitoare. Sper că v-a fost de folos și că veți folosi acest mod de a lega cârligul cu bandă. Și o să ne revedem în videoclipul următor.